copii au uitat ce este mama, au uitat glasul cel al nasul spinele prânciei, ori le-a dojenit atunci când giumblugușurile nevinovate deveneau periculoase. Ba chiar la vârsta maturității noastre, mamele ne poartă aceeași grijă. Știați? Am întâlnit multe persoane preocupate de neajunsurile din viața odraslele lor, înălțând rugăciuni, stăruind cu lacrimi pe obraz, implorând mila Domnului, precum femeia